la finalul unei serii de mesaje pe o temă esențială, tema închinării. Sunt oameni care consideră că atunci când trec prin fața unei biserici și își fac semnul crucii, sau intră în biserică și își fac semnul crucii, asta este închinarea. Nu e nimic rău în asta. Nu criticăm și nu vrem să negăm importanța unui gest pe care un creștin îl face în relația lui cu Dumnezeu și în relația lui cu biserica. Dar sper că am înțeles, închinarea este mult mai mult decât atât. Dacă ne referim strict la termen, el înseamnă a face o plecăciune, un semn de recunoștință și supunere față de Dumnezeu. Un gest prin care eu mi-arăt supunerea în fața lui Dumnezeu. Astăzi aș vrea să vă vorbesc despre închinarea trecut, prezent și viitor. Mai întâi de toate, închinarea înseamnă o întoarcere spre Dumnezeu. Închinarea înseamnă că eu mă opresc din tot ce fac și mă gândesc și mă concentrez și mi-ațintesc privirile, gândul și ființa mea o pun sub autoritatea lui Dumnezeu. Mă închin lui Dumnezeu atunci când spun: Doamne, sunt aici înaintea Ta și mă dăruiesc în întregime Ție. Închinarea înseamnă adorare, admirație, contemplare și glorificarea lui Dumnezeu. Întotdeauna va fi ceva care mă va ține departe de închinare. Întotdeauna cel rău va vrea să mă întineze și păcatul să nu mă lase, să nu îmi permită să fiu acel închinător care îl așteaptă, care și-l dorește Dumnezeu să-l vadă. În sufletul meu e un dor puternic după Dumnezeu. În Psalmul 63, versetul 1 și apoi Psalmul 84, versetul 2, citim aceste cuvinte: Dumnezeule, Tu ești Dumnezeul meu, pe Tine te caut, îmi însetează sufletul după Tine, îmi tânjește trupul după Tine într-un pământ sec, uscat și fără apă. Sufletul meu suspină și tânjește de dor după curțile Domnului. Inima și carnea mea strigă către Dumnezeul cel viu. Simți această dorință în sufletul tău? Nimic și nimeni nu-ți poate sătura sufletul tău și inima ta nu poate umple nimic decât Dumnezeu. Închinarea îmi întoarce toată ființa, toată mintea, tot sufletul meu către Dumnezeu. Pentru că eu așa am fost făcut de Dumnezeu. Toți oamenii au în ei această dorință după Dumnezeu. Chiar dacă ei nu vor să o recunoască, chiar dacă ei o neagă sau vor să o schimbe în altceva, dorința după Dumnezeu rămâne. Închinarea înseamnă să mă întorc la setările originale. Vă spuneam că la un moment dat tot am lucrat cu telefonul și m-am dus la Iulia și a zis: tati, zice, atâta l-ai sucit pe acolo încât trebuie să ne întoarcem la setările din fabrică. Trebuie să ne întoarcem la ce a fost el la început. Întoarce-te la ceea ce Dumnezeu te-a făcut de la bun început. Un om care să fie într-o relație cu Dumnezeu. Psalmul 42 cu 5. Aici ne spune: pentru ce te mâhnești, suflete, și gemi lăuntru meu? Nădăjduiește în Dumnezeu,
căci iarăși îl voi lăuda. El este mântuirea mea și Dumnezeul meu. Așa suntem și noi, departe de casa Domnului, departe de cuvântul lui Dumnezeu, departe de oamenii lui Dumnezeu. Ceva acolo e atât de îndurerat în sufletul meu și dorința aceea nu-mi dă liniște până nu mă duc să mă apropii de Dumnezeu. Frați și surori, închinarea înseamnă întoarcere spre Dumnezeu, la ceea ce ne-a făcut Dumnezeu, la ceea ce ne-a creat Dumnezeu să fim. Întoarcerea la Dumnezeu este potrivită cu pocăința. Singura modalitate prin care putem să ne recâștigăm poziția noastră în fața lui Dumnezeu este prin credință și pocăință. Jertfa Domnului Iisus Hristos. Vă spuneam că atunci când intrau evreii în curtea Domnului, primul lucru care îl vedeau era altarul arderilor de tot. Și Apostolul Pavel ne spune în Roman 12:1: vă îndemn, dar, fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu, să aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută lui Dumnezeu. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească. Dragul meu, închinarea îmi arată nivelul meu de pocăință, nivelul meu de spiritualitate. Cum sunt eu în relația mea cu Dumnezeu? Mă dăruiesc în totalitate lui Dumnezeu? Mă pun pe altarul jertfei, eu, păcătosul, și vreau acolo să ardă toți idolii mei? Vin aici la casa Domnului și îmi pun pe altarul arderilor de tot toți idolii din viața mea și nu mai plec cu ei înapoi. Ar fi așa de trist să vii aici cu idolii tăi în inimă, să vii aici cu idolii tăi în minte, să vii aici cu idolii tăi în buzunar și în loc să te lepezi de ei, pleci înapoi tot cu ei. Că sunt ai tăi și nu poți să renunți la ei. Închinare înseamnă pocăință. Doamne, mă dăruiesc în totalitate ție. Sacrificiu urmat de lepădare de sine. Vine apoi adorarea. Mă las la dispoziția ta, Doamne. Nu mai vreau nimic din firea mea veche, păcătoasă, din apucăturile mele fără tine, să mai mă caracterizeze. Vreau să mă aduc jertfă ție, Doamne. Asta înseamnă, de fapt, închinarea care o spunea Domnul Iisus Hristos în Evanghelia după Ioan, capitolul 4, versetul 24. Închinare în Duh și în adevăr. Prin Duhul lui Dumnezeu și potrivit cu adevărul Sfintelor Scripturii. Aici găsim noi ce trebuie să facem. Nu că vă spun eu, că dacă vă spun eu, nu vă luați după ce vă spun eu. Luați-vă după ce vă spune Dumnezeu. Dar nu cumva vreodată să-mi spuneți: frate, dar nu ne-ai spus. Nu ne-ai spus, eu vă spun. Idolii ăia vechi trebuie lepădați, aruncați pe altarul jertfei și nu mai plecăm cu ei înapoi. Dacă am venit până aici într-un fel, nu mai plecăm la fel. Dragii mei, închinarea adevărată îmi acordă mie protecție față de întoarcerea în trecutul meu păcătos. De-aia mă închin lui Dumnezeu ca să nu mai ajung la trecutul meu păcătos care mă despărțea de Dumnezeu. Închinarea, trecut, prezent și viitor. Închinarea mă întoarce spre Dumnezeu. Cu toată ființa mea mă dăruiesc lui Dumnezeu. Închinarea mea mă duce la pocăință, jertfă, ardere de tot. Stau înaintea lui Dumnezeu și spun: Doamne, sunt păcătos și am nevoie de îndurarea ta și am nevoie de puterea ta să pot merge de aici pe calea ta, Doamne, și potrivit cu voia ta, cum eu descoperi în Scriptură. Al doilea lucru, închinarea mă reprezintă pe mine cu adevărat. Cine sunt eu cu adevărat? Din punct de vedere spiritual, închinarea mă arată cine sunt nu doar în fața lui Dumnezeu, ci și în fața oamenilor.
un închinător adevărat înaintea lui Dumnezeu nu poate să rămână ascuns de ochii lui Dumnezeu și nu poate să rămână anonim față de lume. Până la urma urmei, cineva va vedea, va înțelege că tu te închini lui Dumnezeu. Pentru că, vă spuneam, frați și surori, nu există decât o singură posibilitate alternativă. Dacă nu te închini la altarul lui Dumnezeu și nu te dăruiești lui Dumnezeu, tu te închini la altarul celui rău. Cel rău care spune, stai mă liniștit că ești bine, hai mă lasă că nu chiar așa. Nu e chiar așa. Am fost odată într-o biserică, de mult, și am fost ca simplu vizitator. Am stat acolo și predica cineva. Și la un moment dat vorbeau doi în fața mea și zice, bă, știi că ăsta chiar face ce spune? Zice, du-te mă celălalt. Chiar așa? Da. Zice, ăsta e de la care și face ce spune, nu doar spune. Și amândoi se mirau. Că auzi, domnule, zice, ăsta chiar și împlinește. Dacă ești un adevărat închinător, tu împlinești cuvântul lui Dumnezeu și voia lui Dumnezeu, pentru că altfel alternativa e dramatică. Ți-ai pierdut timpul degeaba și ai adus jertfe, dar nu lui Dumnezeu. Închinarea mă reprezintă pe mine înaintea lui Dumnezeu și înaintea oamenilor. Eu sunt un păcătos care îl caută pe Dumnezeu. Asta suntem noi, de-aia venim aici. Că întreabă câte un bă, dar ce caută ăla acolo? Știi ce caută? Caută să se pocăiască. Păi e păcătos că a făcut. Da. Nu cel care este sănătos să duce la medic. Când te duci la medic, te duci pentru că ai niște probleme de sănătate. Suntem niște păcătoși care îl căutăm pe Dumnezeu. Și ne aducem aminte de femeia aceea care striga, fiica mea are probleme mari. Femeia cananită, da, din Matei, capitolul 15, v-am vorbit despre ea. Practic, mesajul meu de astăzi încearcă să condenseze și să recapituleze pentru a fixa niște lucruri din ce a însemnat seria de mesaje despre închinare. Femeia aceea care striga după Domnul Iisus, ea era conștientă de starea ei, știa cine e, din ce popor face parte, știa nivelul, da? Dar se apropia de Dumnezeu și striga după Domnul Iisus. Și știți ce spune Biblia în Psalmul 34:6? Când strigă un nenorocit, Domnul aude. Frate, soră, iubite credincios, strigă către Domnul. Orice ce te apasă, strigă către Domnul, căci El nu te lasă. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Asta înseamnă închinare. Să strig la Dumnezeu. Să am altarul meu, să am spațiul meu, timpul meu, când mă predau în totalitate lui Dumnezeu. Când e momentul tău cu Dumnezeu? Când e timpul tău de stat înaintea Domnului? Ai un loc în care tu te întâlnești cu Dumnezeu? Mă rog ca Dumnezeu să ne ajute să înțelegem cât de important este lucrul acesta, închinarea. Închinarea mă reprezintă, chiar dacă sunt un om păcătos, eu vin la Dumnezeu. El mă primește. Am nevoie de mila Lui, am nevoie de iertarea Lui, El mă sfințește. Un credincios transformat la întâlnirea cu El. Nu vreau să revin prea mult, chiar am avut discuții și am avut controverse pe tema Avram și închinarea adusă pe muntele Moria, care s-a dus acolo cu Isaac să-l predea în mâna lui Dumnezeu pentru că el îl făcuse idol și nu mai avea loc Dumnezeu pentru că era doar copilul acela
Și Avram se întoarce de pe muntele Moria alt om. Acel om care devine părintele tuturor celor credincioși din toate timpurile. Într-o relație specială cu Dumnezeu, într-o relație bună, corectă cu băiatul lui, cu fiul lui, și omul acela e transformat în momentul în care se închină cu adevăratul lui Dumnezeu. Iov, v-am spus despre el, gol, nu mai avea nimic. Rămâsese doar carcasa, doar ambalajul de el, dar pe dinăuntru era terminat. Nu doar că și-a pierdut averea, toată bogăția lui multă, și-a pierdut copiii și chiar și nevasta, pentru că ea trăia altfel, suferea altfel, dar a fost un timp în care Dumnezeu i-a dat dublu cât i-a luat Satana. Ce i-a luat Satana, Dumnezeu i-a dat dublu. Că așa binecuvintează Dumnezeu pe cei care se închină Lui. Și atât de minunat, vreau să citim Iov 42 cu 5 și 6. Extraordinar mărturia acestui om. Zice el, urechea mea auzise vorbindu-se de tine, dar acum ochiul meu te-a văzut. De aceea mi-e silă de mine și mă pocăiesc în țărână și cenușă. Și eu vreau să mă duc în împărăția lui Dumnezeu. Dacă vreți să mai veniți vreo unul cu mine, vă iau cu mine atunci când suntem în ceruri. Vreau să-i cer 1000 de ani. Marian deja își notează. Te rog frumos, notează, Mariane, să nu uiți. Așa. Mergem 1000 de ani și spunem, Iov, când l-ai văzut tu pe Dumnezeu atât de frumos? Când Dumnezeu a permis să ți se ducă totul. N-ai mai avut nimic. Și tu spui, atunci l-am văzut. Și m-am apropiat de Dumnezeu și m-am închinat lui Dumnezeu. Și Dumnezeu l-a umplut. Și Dumnezeu a pus din nou. Extraordinar lucrează Dumnezeu. Închinarea mă arată pe mine cine sunt. Mă reprezintă un păcătos care are nevoie de mila lui Dumnezeu. Un credincios transformat când mă întâlnesc cu Dumnezeu. Un om recunoscător pentru harul arătat. Închinarea este răspunsul meu la tot ce îmi dă mie Dumnezeu. O viață trăită alături de El. Tot ce am, tot ce sunt, tot ce fac este prin harul lui Dumnezeu. Și vă spuneam de exemplu pocăiților care înainte de a începe o lucrare, o muncă, mai întâi se roagă lui Dumnezeu. Când termină, dau slavă lui Dumnezeu. Și apoi tot ceea ce primesc, ei dau partea Domnului, pentru că ei știu, Doamne, tot ce am reușit eu, nu e mintea mea, nu e puterea mea, nu e ambiția mea, Doamne, ca să arăt eu la ăla și la celălalt ce am putut eu, nu. Este harul și îndurarea Ta. Și m-ai ajutat Tu, Doamne, și eu vin cu recunoștință înaintea Ta. Dragii mei, închinarea înseamnă să mărturisesc îndurarea lui Dumnezeu. Și o mărturisesc cu vorba și mai ales o mărturisesc cu fapta. Prin trăirea mea, eu mărturisesc lucrarea lui Dumnezeu. Al treilea, ultimul lucru, închinarea este șansa veșniciei mele. V-am spus două lucruri până acum. Închinarea mă întoarce spre Dumnezeu, închinarea mă reprezintă înaintea Domnului și înaintea oamenilor. N-am cum să rămân la fel după ce am fost la casa Domnului. Și v-am spus de pocăita aceea care s-a dus și a spus la prietena ei, nu mai știu să spun predica, dar știu că aveam o greutate falsă și am aruncat-o. Asta am învățat acolo. Să nu mai fiu cum am fost înainte și vreau să fiu așa cum vrea Dumnezeu să fiu. Închinarea, șansa veșniciei mele. Dragii mei, doar adevărați închinători de azi sunt cei pregătiți să se închine lui Dumnezeu mâine în slavă. Ne așteaptă veșnicia.
Am o cântare frumoasă, dar e atât de frumoasă, mai trebuie să o pregătești, o să o cânt, o să o cântăm. Probabil peste 2 săptămâni. Va fi o dimineață când ne vom întâlni cu El. Va fi un timp când ne va lua acasă să ne bucurăm în veșnicie. Asta este așteptarea, asta este dorința. Pentru asta ne pregătim noi, frați și surori. Asta e preocuparea noastră a creștinilor. Întâlnirea cu mirele iubit, care ne pregătește locul în slavă. Ce ne-a spus aici cuvântul lui Dumnezeu? Urmează un moment al zdruncinării. Autorul epistolei către Evei ne spune: toate se vor scutura. Și ce nu este de la Dumnezeu și cu Dumnezeu va rămâne jos. Doar acele lucruri care sunt de la El vor rămâne în picioare. Pavel spunea că lucrarea fiecăruia va fi dată pe față. Apropo, tu lucrezi ceva pentru împărăția lui Dumnezeu sau doar pentru ceea ce rămâne în focul ce va distruge pământul acesta? Te gândești la lucrurile de sus, cum ne învață cuvântul lui Dumnezeu? Toate se vor zdruncina odată. Asta e realitatea. Nu vreau să ne speriem, copiii lui Dumnezeu n-au frică. Tata e cu mine, tata e cu noi. Era un copil care trecea cam pe vremea asta, fii atentă, Estera. Era așa pe vremea asta, noiembrie, frig afară, urât. Și un copil care pleca după amiaza de la școală și trecea printr-un cimitir ca să meargă acasă. Și era un om care l-a văzut și la un moment dat îl oprește și zice: auzi, bă copile, ție nu ți-e frică să treci aici pe drumul ăsta prin cimitir? Și băiatul, cred că era de o vârstă așa cu tine, curajos, s-a uitat la el și a zâmbit și a zis: nu, de fiecare dată tata mă așteaptă dincolo de cimitir. Eu știu că tata mă așteaptă. Și nu era frică de nimic. Frați și surori, tata ne așteaptă. Locul acela e pregătit, e aproape gata. Toate lucrurile de pe pământ spun că e finalul, ultimele secunde ale existenței omenirii. Dacă până și ăia nepocăiții spun: Dom'le, ceva trebuie să se întâmple. Nimic nu mai e bine, nimic nu mai merge bine. Ceva se întâmplă, noi știm liniștiți ce se întâmplă. Hristos va veni. Închinarea e șansa veșniției mele. Chiar dacă urmează ca lucrurile să se scuture. Închinarea mă mută pe mine peste ce se va întâmpla și ce se întâmplă în lumea și în viața aceasta. Închinarea mă pune deasupra, sufletește peste necazuri, suferință și lipsuri. Eu încep deja să gust din gloria și slava lui Dumnezeu. Aici toate sunt trecătoare. Toate vor pieri. Dar eu n-am uitat ce spune Apostolul Pavel în Filipeni 3:20. Cetățenia noastră este în ceruri, acolo de unde îl așteptăm pe Domnul să vină. Dragii mei, prin închinare eu sunt legat de lucrările lui Dumnezeu. Știu că mulți avem probleme aici pe pământ. Avem probleme de nenumărate feluri. Dar când mă închin lui Dumnezeu, mă opresc din tot ce înseamnă cele omenești, lumești și mă conectez la slava lui Dumnezeu. Vă aduceți aminte de Moise când cobora din prezența lui Dumnezeu? Oamenii spuneau: Moise, nu putem să ne mai uităm la tine. Acoperă-ți fața! Îți va spune cineva azi sau mâine sau poimâine: măi, dar tu ești schimbat. Ceva nu mai e ca înainte la tine. Cum să nu? Am fost duminică la biserică și am învățat despre slava lui și despre gloria lui Dumnezeu. Închinarea mă conduce pe mine în slavă. Timpul veșniciei va însemna doar închinare înaintea lui Dumnezeu. Ne spune în Luca 21:28:
Domnul Iisus Hristos atât de frumos, clar și puternic, când vor începe să se întâmple aceste lucruri. Apropo, frați și surori, au început. Au început. Când vor începe să se întâmple aceste lucruri, să vă uitați în sus și să vă ridicați capetele, pentru că izbăvirea voastră se apropie, frați și surori. Și ce va fi acolo? Începe veșnicia. Vreau să citim ultimul text de astăzi, este Apocalipsa 22 de la 1 la 5. Apocalipsa 22 de la 1 la 5. Și mi-a arătat un râu cu apa vieții, limpede ca cristalul, care ieșea din scaunul de domnia lui Dumnezeu și al mielului. În mijlocul pieței cetății și pe cele două maluri ale râului era pomul vieții, rotind 12 feluri de roz și dând rod în fiecare lună, și frunzele pomului slujesc la vindecarea neamurilor. Nu va mai fi nimic vrednic de blestem acolo. Scaunul de domnia lui Dumnezeu și al mielului vor fi în ea. Robii lui îl vor sluji. Ei vor vedea fața lui și numele lui va fi pe frunțile lor. Acolo nu va mai fi noapte și nu vor mai avea trebuință nici de lampă, nici de lumina soarelui, pentru că Domnul Dumnezeu îi va lumina și vor împărăți în vecii vecilor. Fratele meu, sora mea, nu uita, asta este destinația noastră, a închinătorilor în duh și în adevăr. Acesta e viitorul plin de slavă și glorie al tuturor copiilor lui Dumnezeu. Noi ne vom întâlni acolo. Frate Marian, ai nota, da? La poarta lui Beniamin. La poarta lui Beniamin. Ne vom întâlni acolo, noi pocăiții de aici, ca să nu stăm să ne căutăm vreo 102 de ani. E acolo, da? La poarta lui Beniamin. Tu ești pregătit? Lucrurile au început să se întâmple. Ce fel de închinător ești tu, fratele meu? Ce închinare aduci tu, sora mea? Azi, mâine, ești gata pentru trecerea de aici în împărăția lui Dumnezeu? Închinarea, trecut, prezent și viitor. Închinarea mă întoarce la Dumnezeu. Și am nevoie de multe ori să nu-i mai spun nimic. Doamne, stau doar lângă Tine. Stau doar în prezența Ta și mă minunez de slava Ta. Închinarea mă caracterizează înaintea lui Dumnezeu și înaintea oamenilor. Închinarea e șansa mea pentru a fi o veșnicie cu El. Tu vei fi acolo? Doamne, vrem să fim acei închinători care să se bucure de Tine. Nu doar aici, ci și întreaga veșnicie. Doamne, ajută-ne. Amin.